Salutare toată lumea, sunt Alex și astăzi o să vă filmez un vlog pentru să vă zic că nu m-am postat de mult. Da, abia m-am trezit, este ora 8 și un sfert și trebuie să mă... Dacă vreți să facem o serie, dar deocamdată sunt... Nu mai facem. Ziceam să facem o serie de mutant genetic, dar nu l-am de la început și cred că nu. Dacă vreți să-mi spuneți în comentarii dacă vreți că eu am mutanți și nu prea e bine, trebuie să facem de la început. Și vreau să vă zic că nu m-am postat de mult și să nu ziceți că am murit. Și să dați un like, aici jos, like, jos, like, așa vă vreau. Hai, pa, pa! O zi bună!